dragi telespectatori, bine v-am regăsit. Salutăm prezența și a colegului nostru, Ioan Bini. Bună ziua! Săptămâna asta va începe cu o serie de noi informații, care unele s-au petrecut la sfârșitul săptămânii trecute sau în cursul weekendului. Și aș vrea să ne referim, în primul rând, la conferința de presă care a avut loc la Partidul Democrat Liberal. Tu ai fost acolo prezent, o să spui telespectatorilor noștri despre ce au fost vorba. Iar noi am participat la târnosirea unei biserici de la Perieț și la sărbătoarea locului de la Cârtișoara. Două evenimente destul de importante care au îngrenat comunitățile locale din ambele comune. Ce aș mai vrea să vă mai aduc în atenție este faptul că încercăm să facem un reportaj pe tema alimentării cu apă a unor comune din sudul județului, unde sunt chiar probleme, unde locuitorii au probleme de sănătate din cauza acestei ape. Și primarii nu reușesc, unii primari, nu reușesc să acceseze fondurile europene, de fapt fondurile, dosarele sunt eligibile, în schimb nu pot să primească banii de care au nevoie pentru ce prea lucrăm. Vom discuta și despre asta la timpul potrivit. Te rog, domnule coleg, spune-mi cum a fost la conferința de presă a PDL-ului, pentru că, după cât am înțeles, am citit în ziarele locale, unii spuneau că se vor schimba toți obiecturile de concentrate, inclusiv prefectul județului Olt, pentru că n-ar mai fi pe placul actualei, cum să zicem, puteri locale sau județele pe PDL. Deci, duminică la ora 12 am fost la conferința de presă al lui domnul Dan Bălășescu. Eu atâta știam că dânsul o ține. Pentru că acolo să vedem lângă Dan Bălășescu și pe domnul Daniel Bărbulescu, domnul deputat Daniel Bărbulescu, totul pe lins. Nu era, de fapt, nicio mirare și nicio problemă. Nicio noutate, da. Noutate, dar primul care a luat cuvântul a fost domnul deputat, ca să termine mai repede, pentru că domnul Dan Bărbulescu spune mai multe de zis din cauza asta. Așa, iar domnul Daniel Bărbulescu s-a apucat să facă un fel de expozeu al populismului, al populismului și din România, dar și pe plan internațional. A făcut o paralelă cu ceea ce se întâmplă în România, cu ceea ce se întâmplă pe plan național? Nu, adică lăsa pe fiecare să tragă concluzii. Eu știu, după dânsul, înseamnă că populismul care se manifestă în Grecia este un fel de cimitir al populismului dezastruos. Asta este o expresie care îi aparțin. Da. Eu mi-am notat-o, pentru că, într-adevăr, populismul dezastruos nu prea se leagă unul cu altul. Populismul e într-un fel, iar dezastru e în alt fel. Adică orice populism nu duce la dezastru. Și nici invers, un dezastru nu aduce populism. Dar de la cimitir și dezastru și ăsta, adică niște... Folosesc niște cuvinte care nu știu, care nu... magice, care sunt convins că trec decât în urechea lui, dar pe lângă el, pentru că nu-i dă seama de expres. Da, de sensul lor, sigur. Și pe urmă a trecut la compromisul, populismul, care ce are cu populismul? I-a intrat de la domnul tovarășul Băsescu. Compromisul, populisme la noi. Și făcea referință la domnul Dan Voiculescu, de la PC, omul care s-a supărat pe bună credință pentru că alianța asta din care face și el parte, la un moment dat își cam bat joc de ei. Bun, sunt puțini, dar vezi, nu cantitatea, calitatea contează, pentru că
oamenii ăștia sunt cei care aduc banii și le fac o reclamă de, din când în când mai auzi de, de un Ponta, de un Crin Antonescu. Da. Deci nu mai prind Dan Voiculescu, da, și antenele lui, nu? Da. Nu mai zic că le dă și bani. Și le dă, da, da, da. E, uite, acum mă întorceam în teritoriu, la noi, la noi aici, în mod. Noi avem aici un oarecare Turcitul Mihai. Președintele Partidului Conservator. Data trecută, vă aduceți aminte că data trecută ați vorbit, am vorbit cu el la telefon. Și a fost înregistrată toată convorbirea. Și eu l-am întrebat, dom'le, dar câți oameni de dumneavoastră sunt în un colț, nu director, măcar subdirector sau ceva pe acolo, pe păduși? Da, da. Nici unul. Deci asta este, după ei, valoarea omului de bun simț, care îți dă banul, îți dă și reclama, te scoate mare, de urât ce ești, te scoate frumos și te aranjează și te cosmetizează. Și, uite, probă evidentă, aici nu, niciunul nu a ajuns să fie, să fie și el, măcar un, un subdirector pe undeva, pe, deconcentrat în, în Consiliul Județean. Nu? În fond, și la urmă. Ți-aduce aminte ce a zis domnul Turcitu? A zis că deocamdată partidul nu a făcut prea multe pentru această alianță ca să primească. Dumnealui e prea modest și poate, cine știe, poate chiar dumnealui primește ceva pentru firma de construcții pe care o conduce, dar nu o permite. Eu dacă revine la cine, ce primește firma lui de construcții? Păi eu știu ce primi nimic, nu spune și mie dacă a primit să se facă vreun saibar pe undeva. Ce dracu, n-a primit nimic, îmi spune. Ăștia nu dau nimic, ăștia iau și atât, atât știu. De cât să ia. Urmă, mai voiam să spun. Acest Dan Turcitu, Mihai Turcitu, pardon, el nu își dă seama că reprezintă un partid elevat, un partid mare, în valoare. Pentru că nu întotdeauna valoare ți-o dă cantitatea. Da, da, valoare da. Ți-o dă banul și mintea, și creierul. Asta e. Iar mai departe, ce să spun? A venit la rând domnul Dan Bălăcescu. Acest Dan, voi poate nu știți prea bine, dar eu știu că Dan ăsta, de când a venit într-un șoșon și un galoș, după ținuturile Corcoavei, unde era, păzea porții ăla. Ierdei. Nu, al lui Șpac. Păzea porții lui Șpac și ducea la păscut și aducea ca să-i mai îngrașe, să-i taie ăla, să facă cărnat și alte nu știu ce. E, acest Dan de acolo, din zonele. Și plătinenii l-au ales drept? Nu, stai, eu iau istoric. Accesați, vă rog, oricând la primărie, pe viceprimarul Dan Bălăcescu, și o să vedeți de unde vine, ce studiare și facultăți, dacă are, și tot. Și o să vedeți și dumneavoastră cine conduce astăzi acest oraș. Unul care e bolnav de epilepsie și e și primar, și ăsta la altul a fost porcat. Mai avem pe doamna Angel care, care lângă birou stă veșnic cu o sticlă din aia, de, acum cred că are whisky, înainte avea de vodka. Întâi era din aia, din coaică, acum oare din, eu știu, whisky. Așa. Nu putem să comentăm. Dar eu nu comentez, nu vorbesc pentru că eu știu, eu știu și ce hram poate. Și cum a devastat doamna Angel grădina mare, care acum au făcut-o și au pus câteva bănci acolo, dar în schimb a ciuntit din ea și și-a însușit ea acolo. A, am mai de scris parcul, de parcul ăla, de jos la parcul tău. Da, da. Așa. Am zis din înțelepciunea... Parcul Pitești, vorbești? Da, da. Așa. Partea din spatele spate este luată de dumneai. Mă rog. Să vă dai în judecată dacă vreți.
Auzi, din înțelepciunea și gândirea acestui bără și bun. Salută la finanțe un profesionist. N-am vrut să spună cine, pentru că s-a oprit. Așa mă ziceam. Că nu știa nici ce. Nu știa numele. Și Sârgie, spatele meu, ce, fi și cine ăla? E Gheorghe Ștefan. Bravo, ura, să cresc. Da. Doi. Prin... Păi nu s-a oprit asta. Și prin asta, vă spun, a creat așa un fel de confuzii și nu, după Gherghina rămâne ăsta și ce vreau să spună, mă, buleanul ăsta. El s-a oprit și s-a aleagă fiecare ce vrea. Adică, în prostia lui... A vrut să zică ceva, nu, da. Dacă se oprește... Zice că e ceva filosofic, doamne, eu spun esență, esență. I-am îi spuseze numele lor, noroc că n-am întrebat altul, dar cine e? Uite ăla, bun. Și că se prefigurează un nou scandal la AGOPM. Mâine avem conferință cu Bietul Om la AGOPM. Și că acolo e un grup de interese pentru noi. Iar face pauză. Păi, destinează că Loganu deja trecuse printr-o ceartă cu ei, își dăduse demisia, a revenit. Eu nu știu. Și acum văd că iar a intrat în disgrațiile lor. Dragă mea, nu știu despre așa ceva. Eu știu ce a vorbit Bou, ăsta Bouleanu, na, sau cum îl cheamă, Bălășescu, na. Și să spun altceva, eu spuneam asta. Ca să înțelegi, tu mai departe înțelegi, că nu înțelegi. Nu înțeleg. Încerc eu să explic respectatorilor noștri. Și ce fără de acest scandal? Ce e un grup de interese pe euroi. Iar pe urmă. Și după care, zice, că Logan, Liniuță, Bian sau Brian, știu firul să spună, aici chiar că habar n-am, dar de pe Loganu... Știu că ai vrut să întreb despre ce e vorba, dar n-am nu te-a lăsat să vorbești. Nu, domnule, am plicat mâna. Domnul, pot să-mi zic și eu. Așa făcea, nici nu vorbea? Nu. L-am ascultat în continuare. Și că pentru niște contracte pe fonduri europene, și aici să vezi filmele cu care se derulează banii ăștia, domnule, aici e jap la drumul mare în capul lui. Bun. A spunea despre Agenția de Județeană de Ocupare și Formare Profesională că s-ar derula niște fonduri europene și că s-ar scurge pe undeva. De ce traduci tu? Pentru că el n-a tradus. Adică nici el nu știe despre ce e vorba, dar bagă și o pârla, știi? Și fiecare înțelege, uite, tu ai înțeles asta, eu n-am înțeles asta, nu înțeles altceva. Că ăla și-a văzut de treabă și că a căzut în disgrația lui Bouleanu ăsta. Altceva ce să înțeleg, nu? Pentru că el acum văd că face, desface, dă afară, bagă parții, aduce parții. Ia-o-s mai departe. Despre politică, într-o lună, vom anunța la Olt ceva, în ghilimele, ceva de interes mare și major. Este vorba de... Așa spune. Așa el spune, păi, ca să vezi ce profund e, ce profund. Da, ce filozofie adâncă. Primar, este vorba de primar, racolaje și, în final, fără aurolaci. Bun, eu aici v-am gândit, nu cumva primarii care racolează el, nu? Le pune fiora să vadă dacă o sufrate în bungă sau cum deci, face. Deci e vorba de primar și de racolaje. Nu cumva racolează el primar sau primarii lui au fost racolați. Ne-a lăsat încet, dar ne-a dat gălușca, știi? Și în final ce? Fără aurolaci. Deci înseamnă că e racolează, dar fără aurolaci. Păi cât sunt aurolaci din primari? Nu, eu am vrut să-l întreb din nou, am vrut să-l întreb. Dom'le, eu știu un aurolac, pe Vârcu. Despre ce aurolac vorbești, Matale? Să fim în aceeași barcă.
în aceeași gândire, nu? Nu? Nu, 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 nu. Bine, v-am lăsat ceva. O să ne răspundem acum, Alan. Urmă, trece la subiectul prefect. Așa. În schimb, o să am zis că prefectul este din ce în ce mai competent cu exagerări în remarcile pe care le face în loc să ceară lămuriri privind restructurările de la primul ministru sau de la comanda Partidului Democrat. Dacă tu ai înțeles? Nimic, n-am înțeles. Ca mine, cu ce nu sunt doi trești? Păi, cu familie. În gândirea lor? Sau ăla ai fost ce uși? Da, ți-ai notat cuvânt cu cuvânt ce a spus? Da, exact. Da, aia v-am să-l întreb. Iar, domnul, vreau să mă lămâresc și cu... În sfârșit, ca pe urmă, să-l întrebe Cristian Matei sau cum așa ceva. Unul dintre fetele care... El participa la... Care au participat și zice, dom'le, prefectul ăsta și-a cam dat-o în cap. În sensul că el își dă cu părerea, vezi, doamne, că nu e bună restructurarea, că nu știu ce. Să-și vadă de treabă. Din asta ne-am dat seama că ne-am păcălit cu el. Trebuia să întrebe pe noi aici, în primul rând, să lămurim noi ce înseamnă restructurarea. Și formă să vorbesc el să-și dea cu părerile. Dar vrei să spun... Dar cine să-l lămurească, mă? Că tu vorbești de aurolaci. Aurolaci? Cine vrei să-l lămurească? Tu, care ești un dobitoc? Cine? Cine? Cine să-l lămurească pe acel om? Și atunci și-a dat și el cu părerea. Probabil că într-o conferință de presă i-a scăpat gălușca. Nu, l-am auzit niciodată că ar fi împotriva sau că ar discuta despre restructurare. Și pe treaba asta l-a supărat. Că nu se poate pe acest domnul Bălășescu, tu nu-ți dai seama, domnul vice, care este și vicele președinte al partidului. Prim vicepreședinte. Eu sunt prim vice. Da? Bă, aici toți preștii și fac cuibă. În partidul ăsta, pe cuvânt de onoare, nu mai am ce. Nu, nu. Sunt consternat și lămurit până la urmă. Da, mă, aici n-are voie un om de valoare să intre. Aici intre numai papagal cum e ăsta, porcarul ăsta și cu aurul ăla acolo. Și tocmai e vorba, ăsta spune de aurulace, fără aurulace. S-o fi referit la Vulcov? Nu? Dumnezeu știe. S-o fi referit la Vulcov. Dacă nu te-a lăsat să... Nu m-a lăsat, nu mi-a dat niciun... întrebarea și nu mi-a dat niciun fel de lămurire. La aurulac cred că s-a referit la incompetent. Adică un om ca și aurulac. Nu adică putem nu are... să facem speculații pe tema asta, nu poți să până faci. Nu te lămuri. Când zici aurulac, te gândești la aia care se drughează. Știi foarte bine ce înseamnă aurulac. În prima fază se drughează, bază în pungă, ăla da, e aurulac. Da, pe un aurulac nu poți să pui bază. Dacă el vorbește de aurulac, nu eu. Păi cine să pună bază pe aurulac? Păi ca să ajungi aurulac, ori ești, treci prin canale, ori... Deci aurulac este o jidire, cum i-ar fi zis, e prost, e bou. E puțin, ăia avem destui în jurul nostru, dar ăștia aurulacii sunt copiii străzii aia de dorm prin canale. Ăia, iau o fungă și bagă niște pulbere de aia de aluminiu. De aici e aurulac, că trage din pungă și... Păi razna, e vesel pe stradă, râde, glumește, a lui e viață. Na. Adică, uită de starea ființei lui. Este... Poate la asta s-a referit, că primarii uită de starea... Reală. Reală. Da, dar aia nu stau în canal. Bine, în sfârșit, părerele sunt împărțite. Eu la ai fel... ceva de adăugat? Aș mai avea de adăugat la faptul că acest Cârlogan, Cristina este un om care și-a văzut de treabă, a accesat tot felul de și-a luat tot felul de relații prin a trimite oameni și străinătate, văzând jalea din județul mult, unde avem milogi mulți și șomeri și pensionari,
și a văzut starea asta jalnică, a zis, mă, să fac și eu ceva pentru oamenii ăștia. Și i-a trimis, mulți, foarte mulți i-a trimis la muncă, colo, colo, colo. Alții, pentru alte județe, a luat legătura cu alte județe, a vorbit cu ei, domne, ia-mi, domne, și mie măcar 100 de ciomeri, apt de muncă, știu, au meseile cu tare. Trimite-mi și mie, bă, lasă-mă și eu să trimit acolo, unde aveau de lucru, nu? Deci, ăsta e omul care nu e în grațile lui Dobitoci. Dan Bălășescu. Parcă ți se pare ceva trigător la ce nemulțumirea celorlalți. Și vrei, nu vrei, te faci părtaș. Dacă te duce minte, dacă nu, atunci... Bă, lăsă, ce mă interesează mie. Salor, mai vei salor, dă-l coace, la revedere, nu? Ei, ăștia nu, au fost, Căloganul este unul dintre cei puțini care a vrut și a făcut treabă, a nivelat din durerile multor șomeri. Bă, evident că oricând, dacă vrei, luăm date statistice de acolo și o să vedem câți a trimis afară, câți a trimis în alte județe din deci, deci. Bă, nu e ușor, adică să găsești o posibilitate să alini durerea semenilor tăi. E foarte ușor așa, bă, dar nu mă interesează. Nu stai mai cu, dacă nu ai fost bun, de-aia te-a dat afară. Dar de unde? Că a dat afară fructul. Aș vrea să anunț sponsorii emisiunii, restaurantul Monșer din Slatina, unde facem și această înregistrare, restaurantul Donald de la Jitaru, restaurantul Valea Ortului de la Slatina, centrale termice Eco Hornet de la București și stația ITP Slătioara 007 a Hidroconstrucției.